Bună, dragi urmăritori! Vânt bun pe canalul nostru! În acest videoclip vă aduc analiza pe care am pregătit-o pentru cel de-al 13-lea episod din serialul Trei surori de care m-am ocupat. Publicul vă așteaptă cu mare entuziasm și curiozitate. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să activați notificările și să distribuiți videoclipul nostru înainte de a trece la videoclipul nostru. Ce se va întâmpla în noul episod al celor trei surori? Ce va face Fatih acum? Va accepta Ruhan Turkan? Relația dintre Somer și Turkan se îmbunătățește. Înainte de a începe, dacă nu vă puteți căsători între Turkan și Somer înainte de a se termina, puteți sprijini prin partajarea videoclipului nostru. Somer a regretat că a cerut divorțul cu Turkan. Când vine ziua tribunalului, Somer spune că nu vrea să plece din Turkan. Deci Turkan a spus că vrea să divorțeze, judecătorul a amânat cazul. Pe de altă parte, el credea că Fatih Deria era propria sa fiică. Își face planuri să o facă să-l iubească apărând peste tot. Cu toate acestea, Deria nu poate înțelege interesul lui Fatih. Interesul lui Fatih nu va trece neobservat de Nesrin și Sadik. De asemenea, ei află că Fatih și-a vândut partea lui Ruhan. Cu toate acestea, putem spune că aceste informații vor veni după câteva capitole. Când Ruhan Nihat face o amenințare periculoasă, se va comporta ca și cum ar face un pas înapoi. Somer vorbește cu mama lui despre Turkan. Ea nu poate accepta respingerea violentă de către mama ei a lui Turkan. Ea îi spune că se confruntă cu asta din cauza interesului și resentimentelor lui Somer. Cu toate acestea, nu este conștient de experiența sa de vânzare prioritară. Auzind asta, Turkan o învinovățește pe mama ei pentru ceea ce s-a întâmplat. Acum să ne amintim ce s-a întâmplat în episodul anterior. Când îmi spui ce s-a întâmplat, scrie prioritate, de acum ești sub protecția mea. El spune că îl va zdrobi pe Nihat. Nepotul meu va lua numele cormanilor. Somer îl răpește pe Turkan pe barcă. Întâlnirea lui cu Turkan a fost neconcludentă. În timp ce Turkan plănuiește să se întoarcă acasă, capitanul spune că există o defecțiune în barcă. Ei trebuie să petreacă noaptea pe barcă. De asemenea, Somer nu părăsește niciodată partea lui Turkan. Își pune o pătură peste Turkan, care doarme pe punte, și se întinde lângă el. Dimineața barca a fost reparată și a revenit la țărme. Între timp, avocatul vine la barcă. Ei vin acasă cu Turkan Somer, care află că documentul despre data procesului a fost trimis acasă. Între timp, Sadik a primit un document. Foaia de examen a lui Deria a sosit. Turkan oftă. Vorbește cu fiica sa credincioasă. Spune-i lui Turkan să nu-ți strice fericirea. Școala va discuta locurile de examen pe care le vor lua pentru a doua etapă a examenului universitar. Deria este foarte tristă. Mângâierea vine de la Serdar. El aduce o broșură pentru concursul de poezie. El spune că această competiție va fi bună pentru el. Întoarce-te, acum ești student la facultate, nu vreau să-mi fie dor de tine. Serdar spune că e o prostie. El spune că vei fi și tu student la facultate. Afară, Nesrin îl avertizează pe Serdar. El spune să nu mă trimiți înapoi la școală. El spune că interesul lui Sadik pentru boala lui este foarte bun, dar nu aprobă apropierea din ce în ce mai mare de Don. Somer se întoarce acasă. Doamna Ruhan așteaptă o vară foarte plăcută. Somer îi pare foarte rău pentru mama lui. Oricum nu ai vrut o prioritate. Ai depus deja divorțul. El spune că ți-o voi face mai ușor. Între timp, Somer spune că vrea să-i dea lui Turkan șansa de a se căsători. El spune că voi accepta dacă își cere mai întâi scuze. Apoi m-a sunat Priority. El îi cere să ducă un document religios la livadă de măslini și să-l aducă acasă. Serdar, el și Deria sunt în grădină. El spune că îi pare rău. Serdar îi spune Derici că Nesrin a amenințat-o că o va expulza de la școală. El trece în revistă competiția Return Story. Hakan face o înțelegere cu o fată în grădină și sunt împreună. Turkan îi dă pasărea lui Mesut. El spune că ți-am încredințat viața mea. Apoi Turkan și Somer și-au luat rămas bun de la oamenii de acasă.
Vine Barca. Îl lasă pe Turcan aici și îl lasă în pace. Fatih a comandat o carte pentru casă. Ei decid să-i facă fotografia lui Mesut pentru a ajunge la familia lui. Sadik spune că va face cercetări la consulat. Dacă el este Fatih, voi arăta poza lui oamenilor pe care îi cunosc. Spune că știe multe în Germania. Turcan spune că este hotărâtă să divorțeze. Somer spune că familia va fi foarte supărată. Cu toate acestea, el caută o șansă pentru această căsătorie. În timp ce Fatih face o fotografie, Ruhan o sună pe Fatih. Oprește-le acum. Acest lucru nu trece neobservat de curtoazie. Mesut a fost foarte fericit că i s-a făcut fotografia. Fatih a urmat titlul de proprietate. Totuși, doamna Nezahat își dă seama că ceva nu este în regulă. Fatih vine la școală. Vrea să-și vândă cărțile. Totuși, doamna Nesrin spune că este o publicație piratată și să ne plângem. Discuții prioritare cu mine. El spune că Somer a cerut divorțul. Al meu este foarte surprins. Pe de altă parte, Ozer vine cu Barca. Vorbește cu Turcan. Ea încearcă să-l convingă. Turcan spune că nu a avut niciodată încredere în Somer. Ozer spune că eforturile sale nu au fost în zadar. El spune: te rog să-i dai o șansă lui Somer. Turcan spune că nu există compensație pentru lipsa iubirii. Ozer își amintește imediat conversația cu Ruhan. Somer vorbește cu doamna Nesrin. Între timp, Nesrin află despre cazul divorțului. Turcan își amintește conversațiile cu Somer. Pe de altă parte, Deria Sadik vorbește cu tatăl ei. Metin spune că este o problemă între tine și unchiul tău. Vorbește cu Nesrin Somer. Apoi o redirecționare. Sadik și Nesrin vorbesc între ei. Îl întreabă pe Nesrin despre întrebările lui Deria despre Metin Bey. El spune că gașca ta este la serviciu. El spune că investigează de ce Serdar și Donen și-au blocat întâlnirea. Sadik spune că nu împinge prea tare. Pe barcă, lui Turcan îi este foarte frică să nu fie singur. Turcan îl sună imediat pe Somer. Ea îi spune că îi este foarte frică. Ea îi roagă să vină imediat. Cu toate acestea, sursa de zgomot a bărcii este nimeni alta decât Somer. Ozer se întoarce acasă. Vrea să vorbească mai întâi. El înțelege că vrei să-l folosești pe al meu. Apoi îi spune lui Ruhan că trebuie să-și ceară scuze de nei. Proză. Turcan pleacă speriat. Accesați sursa audio. Este foarte fericit să-l vadă pe Somer în fața lui. Ea îl îmbrățișează. Când Somer spune haide, el spune că nu. Somer spune că plec. Intră Turcan urmat de Somer. Ei decid să doarmă împreună. Când Sadik ia pe toți de acasă, el decide să facă ravioli cu Mesut. Amia îi vizitează pe Somer și Turcan, care iau micul dejun pe barcă. Al meu este foarte supărat că Turcan și Somer joacă table fericiți împreună. Nesrin spune că va părăsi casa și va vorbi cu Turcan pe barcă. Ea spune că nu poate accepta divorțul și că căsătoria nu este atât de simplă. Apoi Somer returnează cadoul pe care mi l-a trimis. Nihat este după mine. Nesrin îi vede vorbind. Apoi este Barca. Vrea să vorbească cu Turcan. Când Somer spune că vrea să divorțeze, Nesrin îi spune: Turcan, nu pot accepta ceea ce ți-a făcut doamna Ruhan. Nu cred că mă iubești. Turcan, nu mai suport. Spune ce este în neregulă fără să știe prin ce a trecut Nesrin Turcan. Se enervează și părăsește barca. Prioritatea este să ne întâlnim cu Asma Fatih. Fatih spune că a venit de la secția de poliție. Fatih aduce documentele, Somer și Ozer vorbesc în plantația de măslini. Apropo, vin la măslin cu prioritate și Min. Ziua mamei se apropie. Somer merge la mama lui, Turcan merge la mama lui. Își dau florile. Pe de altă parte, cu Menihat. Somer primește și un buchet de flori pentru domnișoara Prose. El îi cumpără un buchet pentru Turcan. Somer încerca să vorbească cu Turcan și să o convingă. El face o propoziție finală sau două și pleacă. Turcan se uită în spatele lui.
Nihat spune că mi-a dezvăluit minciuna. Apoi te întreabă de ce te-ai dus la Ruhan. Serdar și Hakan îl sună pe Somer. Fetele nu uita de Nezahat, ele sărbătoresc și ziua mamei. Deria l-a apăsat și pe Nezahat. El întreabă ce s-a întâmplat între mama mea și Metin Bey. Când Fatih aude această conversație, el crede că Deria este fiica lui. Când Serdar, Hakan, Somer se adună, vine și Erfan. Fetele stau singure acasă seara. Fetele cărora le-ai spus lui Somer, Serdar și Hakan sunt cumnata mea. El spune că dacă îți place, ar trebui să mergi până la capăt. Turcan o ascultă pe Deria pe de o parte și gândurile lui Don pe de altă parte. Somer, Hakan și Somer fac serenada sub balcon. Cântecul a continuat până când gălețile de apă le cureau pe cap. Apoi Somer Turcan spune că, dacă se duce la fereastră, nu va veni la tribunal. Vine ziua judecății. Somer sunt disponibile. Se roagă ca Turcan să nu vină. Când sunt chemați în sală, intră Turcan și Somer. În sală vine și doamna Nesrin. Acceptați divorțul? A lui Turcan greu de răspuns la întrebare. Nihat vine la Priority Han. Nihat spune că dacă nu stai departe de mine, pregătește mormintele atât ale copilului, cât și ale lui Somer. Băieți, am ajuns la sfârșitul acestui capitol. Nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a viziona mai multe videoclipuri. Ne vedem în următorul videoclip. Aveți grijă de voi. La revedere!